Cu bună dimineața, fraților! Așa cum am spus și în anunțurile pentru concerte, din păcate ușor trebuie să ne remobilizăm, să ne mobilizăm și să mergem mai departe. Astăzi e o zi mai încărcată din nou, pentru că într-o oră, două maxim băiatul meu trebuie să ajungă acasă de la autopsie. Rezultatele vor veni mult mai târziu, dar să fiți siguri că, în primul rând, pentru binele animăluțelor voastre, cât și pentru cei care se întreabă, așa cum ne întrebăm și noi, ce s-a întâmplat cu el. Veți ști și voi ce am aflat de la rezultate, dar înțeleg de la IDSA, Institutul de Diagnostic și Statistică Animală, că rezultatele complete, pentru că am cerut autopsie completă cât mai detaliată, durează undeva între 30 și 90 de zile, dar cel mai probabil 30 de zile. În altă ordine de idei, așa cum gândeam și simțeam și în vlogul pe care l-am postat fix a doua zi după ce s-a întâmplat nenorocirea asta, că altfel nu pot să-i spun, băiatul nici măcar n-a apucat săracul să prindă gazonelul nou, să se joace, ce se mai răsfăța el prin gazonul meu artificial care îl scărpina. În fine, au venit băieții, ne-am apucat. O să vă arăt și niște imagini poate un pic mai grele, dar nu o să vă arăt atât de mult încât să vă emoționez negativ. Vreau doar să știți că el va fi în curte cu noi de aici și până când nu vom mai fi noi, pentru că din casa asta nu cred că ne vom muta. Și dacă, Doamne ferește, se va întâmpla asta, cumva el va veni cu noi, dar nu cred. Pentru început, știți foarte bine care au fost update-urile. Am umplut cu undeva la 15-20 de centimetri de piatră și deja am să întorc camera. Am pus puful pe la valieră pentru că sunt emoțional, dar eu cred că nu sunt doar emoțional și cred că așa se întâmplă. Nici vremea nu este cea mai fericită astăzi. Am pus puful pentru că bate un pic vântul și haideți să vă arăt despre ce este vorba. Asta este talpa cu care băieții au venit după ce am făcut noi treaba noastră neprofesionistă, pentru că, din păcate, haideți să vă arăt cam cum stă treaba. Așa am reușit noi să lăsăm nisipul, deși a fost compactat oarecum și de noi, dar cred totuși că n-a fost destul de bun compactorul nostru. El încă lasă urme, evident, se adâncește, ceea ce nu e deloc bine. Iar băieții l-au luat de așa natură încât l-au și stropit, l-au și compactat și fiți atenți cât de tare este că tu calci cu Adidasul și nici măcar urma de talpă nu rămâne. Ceea ce în nisip vă dați seama că e destul de la ordinea zilei. Da? Calc și nu rămâne efectiv urmă de talpă, da? Aici am făcut o oarecare pierdere înspre în jos, pentru că nivelul curții de la dec de acolo este un pic mai sus decât nivelul curții de acolo din partea din spate. Ăsta, spre exemplu, ca să înțelegeți voi, este un gazon care n-a fost neapărat pus cu nisipul atât de bătătorit și se vede că pe aici, pe acolo mai este vălurit. Mai mult de atât, din cauza, uite și aici se vede că e vălurit, din cauza greutății generatorului, aici vedem foarte clar cât de mult a contat că n-am avut terasament din piatră, dar poate pe viitor o să-mi iau din timp să ridicăm tot generatorul pe o macara, să tragem fâșia asta de gazon și să venim să compactăm, să punem și piatră. În orice caz, asta e partea din spate a curții, nu contează atât de mult, a ieșit și soarele. Iar asta este partea nouă. Acum, tot din gama de update-uri, băiatul ăsta e... Ce fac ai mei acolo, mă? Ia să-i vedem. Avem încă un băiat care a suferit tare rău de tot și acum îi luăm moțul un pic. A ieșit și soarele. Cam așa arată un moment dur, fraților, în care am tăiat moțul unuia dintre palmierii mari, pentru că această iarnă infernală, deși am avut palmierii înveliți în huse cu căldură, nenorocirile de fluctuații de temperatură, astăzi ploaie, mâine ninsoare, înghețat și toate cele, au reușit să-mi îngenuncheze unul dintre palmierii mari. E drept, puișorii lui, uitați-vă cât de frumos au înflorit, mânca iar tata. Trunchiul mare n-a reușit să mai dea frunze și l-avem și pe ăsta care este tot dintre primii și care s-a chinuit și el mult și care și-a revenit și el. Dar ăsta, din păcate, n-a mai reușit să-și revină și acum mai tăiem frunzulițele de sus și ce credeți? Știu că o să ziceți că sunt nebun, dar asta simt în momentele astea să fac. Pentru că exact asemeni poveștii lui Cheluțu, atunci când l-am adoptat și avea probleme cu blana, pe acest palmier, care nu mai are frunze în trunchiul mare, o să-l cheme Cheluțu. Puteți să-mi spuneți nebun, puteți să-mi spuneți cum vreți voi. Pe parte de bonsăiaș, Marius, the big boss, cel mai iubitor de plante, se ocupă acum să-l tundă un pic pe ăsta, frumosul, ce mai are din el. Pe ăsta, fiți atenți, o super șmecherie, vă povestesc și vouă, tot
a la Mariusescu Big Boss Palmier Shop, a adus această superbitate de iasomie, da, e un pui de iasomie, exact cum îl vedeți, pe care am plantat-o aici, la baza palmierului, și o să îmbrăcăm trunchiul ăsta de palmier cu iasomia până sus și mi-a spus că într-un an, 2 de zile, nu o să-mi vină să cred cât de frumos va arăta toată iasomia asta, ca să nu mai zic cât de frumos miroase iasomia. Același lucru pe care l-am făcut, mare atenție, și cu măslinul ăsta, care nu este decedat, el încă trăiește, dar oricum degringolat tare și el de iarna trecută, și am pus iasomia exact aici. Într-un final mi-am făcut curaj și vom scoate tequila asta, pentru că nu mai arată așa cum arăta ea. Chiar dacă nu mai avea viață și v-am arătat și randarea aceea, totuși e destul de rece acum imaginea ei. Aici am avut un palmier care tot așa n-a reușit să treacă iarna. L-am tăiat cu drujba și nu rămăsese nimic, da? Și ia uitați-vă, vă rog frumos, în, cât să zic, 3 săptămâni de când l-am tăiat, ce puișori frumoși au ieșit și cum o să se facă ăștia din nou la fel, tufă de palmier din ăla. Gata, maestre, îl iei pe ăsta? Și uite așa, băiatul meu care a rezistat eroic, pleacă și el, hai afară cu el, băieți. Și dacă tot ies băieții cu el afară. Și dacă tot am ajuns, fraților, o să vă arăt și ce s-a întâmplat ieri. Am adus o magnolie, uitați-vă cât de frumoasă este. Grandiflora este magnolia care este cu frunză de ficus, da? Ea își va reveni foarte frumos în momentul în care o să o punem în pământ. Vă las aici și pozele ca să vedeți ce superbitate de copăcel iese din acest pui de magnolie. Sperăm să se ducă undeva la 5, 7, 8 metri, am înțeles, dacă este îngrijită cum trebuie și dacă va vrea, Doamne, Doamne, să crească. Face și florile astea superbe, după cum vedeți tot în poza din dreapta, ca să înțelegeți despre ce este vorba. Magnolia asta frumoasă este, țineți-vă bine, copăcelul care va sta peste locșorul lui Cheluțu. Nu mă prea regăsesc așa, nu știu de unde să o apuc și vă mulțumesc foarte mult tuturor celor care mi-ați scris că ați trecut și voi prin aceste momente și că din păcate sunt inevitabile, și așa este, sunt inevitabile. Ce este tragic e că sunt inevitabile și din punct de vedere uman, nu numai din punct de vedere patrupezi dulci și dragi pe care îi iubim. Aseară mă îndreptam spre casă, cu Daniel Cristea știa că astăzi ajunge Cheluțu acasă și mi-a dat un telefon și m-a întrebat așa: o să vă spun povestea un pic mai frumoasă ca să nu fie chiar atât de dură. Mi-a zis: te mai ajut cu o casma? Și uite așa am venit acasă și pentru că noi în Hâț Residence suntem o familie mare frumoasă, Brichișor m-a văzut peste gard cu roaba și cu casmaua și m-a întrebat: ce faci, te apuci? Și am zis: da, mă apuc, și mi-a zis să-ți dau o mână de ajutor și a venit și el. Finuțul Ovi de peste drum a venit și el, că a simțit că e nevoie de ajutor, și uite așa noi 4 cucuieți ne-am ocupat. Nu o să vă arăt foarte, foarte dur imaginea, însă o să vă spun așa: aici lângă, gata, e de ajuns, este locșorul în care Cheluțu va sta alături de noi și o să vă spun toată povestea frumoasă. Locșorul este fix aici pentru că, uite, în locul ăsta, ca la tata pe el de băiat drag, în locul ăsta aici, lipit de ușa de la garaj, stătea în fiecare dimineață și se bronza. Așa spuneam eu. Deci dacă nu știai unde e Cheluțu, te uitai pe camera de pe gard din colț de acolo și îl vedeai pe băiatul meu cum stătea, uite aici, fix lângă garaj, că era și ușa caldă, cred că îi plăcea asta când nu era neapărat vară toridă. Când era vară toridă, îl găseai pe rampa de la garaj, pentru că aici e soarele pe prima parte a zilei. Și am zis că vreau să fie lângă noi. Vă spun sincer povestea ca să știți despre ce este vorba. Doamne, ce-mi place. Deci această magnolie va fi pomișorul care ne va reaminti întotdeauna de băiatul nostru. Și sper să treacă încă 10 ani de YouTube și să ne amintim cu drag de băiatul nostru, și vă mulțumesc pentru toate lucrurile frumoase pe care le-am auzit zilele acestea. Băiatul nostru o să fie lângă noi aici și o să fie bine, și nu o să vă arăt foarte multe pentru că nu cred că despre asta este vorba, dar sunt sigur că mulți dintre voi vreți să fiți aproape de el chiar și în ultimele secunde. Ultimele secunde. Lasă-l în cat, văduți că mă regăsesc greu. Nu cred că e de judecat neapărat acum asta. Pentru cârcotașii noștri le reamintesc că vlogul pe care l-am făcut atunci în momentele de tristețe maximă este 100% nemonetizat. Vă pun aici și screen-ul în cazul în care ați fost atât de orbi și n-ați înțeles, n-ați văzut că n-au fost reclame și n-ați auzit, fiind surziți de ură, că nu vom pune monetizare și ați scris la comentarii chestia asta. Trist, dar adevărat.
În fine, iar ce voiam eu să vă spun, i-am luat băiatului meu de la cei mai buni din țară, n-am să le spun numele, că mi-e frică efectiv că o să ziceți că cine știe ce deal am făcut sau ce colaborare am făcut, dar i-am luat o cutiuță specială cu capitonaj alb pe interior. Nu o să vreau să ne uităm sub nicio formă la el, nu o să mă uit nici eu în spatele camerei, trebuie să știți asta, pentru că în urma autopsiei în România nu există cosmetizare și probabil că băiatul nu este neapărat așa cum l-am lăsat atunci când știu eu că l-am lăsat, dar sper că această autopsie să ne întoarcă răspunsurile de care avem cu toții nevoie. Știu ce voiam să vă spun. Vecinul meu, Nico, a venit de la școală astăzi, este la școală la noi în Domnești și mi-a zis mama lui că era foarte emoționat și că plângea pentru că la școală s-a întâmplat ceva. Și eu m-am speriat prima oară și zic, ce s-a întâmplat? Că voiam să mă duc la școală, să vorbesc dacă cineva i-a făcut bully sau ceva, să-l ajut pe băiat. Și mi-a zis, nu, Dorian, nu-i vorba de niciun bully. Astăzi, pe holurile școlii, toți copiii cântau în noată Cheluțul și el, pentru că este mai emoțional, a plâns foarte tare și a zis că nu mai poate să rămână la școală și că roagă frumos să vină acasă. Nici nu vreau să vă arăt pielea de găină, că acum e efectiv lame. Vă dați seama că am cele mai puternice emoții de câteva zile încoace, dar ce pot eu să vă spun este că mi încarcă sufletul atât de frumos momentele astea de care aud și știu că oriunde ar fi el în drumul lui acum, rachetă spre cer, lucrurile astea îi ajut. Eu așa vreau să fiu, genul ăla de om care crede că așa se întâmplă toate și că acolo ajungem și că simțim toate chestiile astea frumoase care rămân în urma noastră. Bun, hai să revenim să vă mai arăt așa lucruri frumoase care se întâmplă. Mi se pare că nici că putea Dumnezeu să le ordoneze mai frumos și anume să ne ocupăm de curtea în care Cheluțul stătea atât de mult și de care era atât de legat și era a lui. Proprietate personală, fraților, mai ales piscina. Cred că toată lumea știe cât de atașat era el de curte și în principal de piscină. Bă, măcar fericirea asta să o avem. A venit băiatul acasă, am urmat toate procedurile pe care n-aș fi avut vreodată cum să vi le arăt, pentru că ar fi fost mult prea dur și nu știu dacă neapărat corect, nici față de voi, nici față de el, nici față de noi, nici față de canal, dar am să vă arăt locușorul lui care a ieșit superb. Până atunci, hai să vă arăt un pic cam care e procedeul cu îndreptatul nisipul ăsta care pe mine m-a lăsat mască, deci fiți atenți. Se stropește exact ca la plăjică, se ia la măturică, Marius îl stropește foarte, foarte bine, se îndreaptă la dreptar. Uite, dreptarul aici a sprijinit de palmier și după aceea se trece cu talpa. Și uite-l cum iese, mă. Bă, fraților, deci e incredibil, bă, cum iese. E coală, efectiv, coală. Și acum momentul cel mai emoționant. Uitați-vă, fraților, cam așa arată magnolia. Ăla o să plece că e mortuleț. Am învățat ceva de la cei care se ocupă cu plante frumos. Deci l-am pus pe Cheluțul la bază, am avut o groapă de 90 de centimetri, 30 de centimetri a avut cutiuța lui Cheluțul, am să spun cutiuță, foarte frumoasă cutiuța, băiatul nostru este acolo la bază. Peste băiat am pus un buchet cu 10 trandafiri galbeni pentru că Cheluțul era foarte gelos și posesiv. Peste cutiuța lui și cu trandafirii am pus un sac de pământ de plante, după care am pus apă la furtun și am făcut un fel de noroiaș mocirliță acolo, căci că așa ajută planta. După care am venit cu pământul cel mai de jos scos la baza plantei, am pus și planta, am scos-o din ghiveci și asta este Magnolia grandiflora a lui Cheluțu. Aici o să filmăm și aici o să ne reamintim cu drag de el. Acum pământul este un pic umflat, dar o să venim cu talpa să-l nivelăm și pe el, pentru că și aici o să vină gazonescu. Are și furtun de irigație, Magnolia lui Cheluțu, deci auziți de acolo de unde am cumpărat-o că o să fie genial, pentru că o va ajuta să trăiască foarte bine. Nu uiți să o uzi, nu uiți nimic, deși mi-e greu a crede că cineva va uita să fie atent cu floricica asta. Și acum să treacă timpul și să-l vedem pe Cheluțul cum înflorește cu noi. Așadar, țineți minte bine cadrul acesta, uite exact așa, pentru că ăsta o să fie cadrul pe care o să-l vedeți de multe ori pe canal aici și mai mult de atât, pentru că aici stătea bradul de Crăciun. Vă spun clar că în curte nu va mai fi un brad de Crăciun. Sau și dacă va fi, nu va fi aici. Ăsta este locul lui Cheluțu de acum încolo. Nu știu cum sunteți voi, fraților, dar pe mine, atunci când nu mă simt bine, curățenia mă liniștește foarte, foarte tare. Avem prima bucată de curte gata, acum băieții se mută către partea de la Cheluțu și partea de lângă intrarea în casă. Am luat mătura în mână și am stat cu băieții și am dat tot nisipul de pe dec, pentru că îmi place foarte mult
atunci când se lucrează și am și eu timp și sunt acasă, să pun și eu mâna să fac lucrușoare. Și am intrat și în căminul de la piscină, pentru că am vrut să fac o curățenie și acolo sunt foarte multe piese rămase care au fost înlocuite și n-au fost scoase. Nu mai contează a cușca de ce. Dar haideți să vă arăt așa cam cum arată. Am scos și vreo 3 palmieri uriași care erau încă în ghivece și erau morți. Vi-am și arătat și am vrut să facem curățenia aia monstru. Iar de mâine ne apucăm oficial de montat gazonul. Abia aștept să arate genial. Deci efectiv eu n-am mai văzut nisip compactat la poloboc, fraților, dacă vă vine să credeți. Hai să vă arăt cum arată. Ia uitați-vă. Cam cum arată. Eu am făcut asta, uite așa frumos. Și am dat tot nisipul ăsta la loc acolo. Băieții pleacă deja în partea cealaltă a curții. L-am scos și pe mohicanul ăsta care era aici, uite că i-a rămas urma. Băieții se mută în partea cealaltă, abia aștept să termine și la cheluțul, să facem drept frumos. Eu, după ce voi fi terminat curățenia în cămin, o să coborâți cu mine imediat, mă apuc de aspirat piscina pentru că este plină de nisip. Și acum, pentru că nisipul este compactat și dacă va bate vântul, nu o să mai arunce atât de mult în piscinică. Și oricum toată ziua asta a fost așa mai ciudățică din punct de vedere vreme. Și așteptăm și o ploaie. După cum vedeți, cerul e destul de supărat în spate. Pentru că cine nu e supărat? Și am văzut acum o postare, mi-a trimis Andreea o postare care m-a emoționat și mai tare. Acum 4 zile, deci nu vine să cred. Acum 4 zile înseamnă exact în perioada aia. Lewis Hamilton a renunțat la testele la Ferrari pentru a fi alături de cățelușul lui bulldog englez, care este în comă în spital, fraților. Și să nu uit, pentru că n-aveam stare de nicio culoare, așa sunt de câteva zile. Am desfăcut aspiratoare, baze de aspiratoare, am dat cu aspiratorul și în foișor pentru că intrase nisipul și am închis geamurile ca să nu mai avem treabă. Squeaky, tot. Cam așa arată treaba în mini-bunkerul meu. Acolo se intră beton armat. Aici, dacă Doamne ferește, aici e locul de ascuns. Pentru că anul acesta s-a întâmplat o schimbare în viața mea și cine avea grijă de piscinica mea nu mai poate să aibă grijă. Am preluat și am învățat absolut totul despre piscina mea. Știu cum să-i fac curățare de filtru, știu cum să-i fac clătire de filtru, știu cum să o aspir și toate nebunile de robinete care sunt pe aici, știu să-i reglez sarea, electroliză, iod, toate nebuniile din apă. Și acum vreau să mă ocup să fac și un pic de curățenie. De ce? În primul rând, prima oară când am instalat piscina, ea avea încălzire electrică. Asta este, cum se numește, rezistența aia care Sankey încălzea piscina. Nu făcea decât să consume curent și să nu încălzească nimic. Deci nu optați niciodată pentru așa ceva, e jale. Asta aici este producția de sare și am învățat cum să o resetez, tot ce trebuie să-i fac. pH-ul avem 762 perfect. Aici dacă nu avem 700 plus de din ăia ce-or fi, că încă nu mi-amintesc. Trebuie să creștem aici producția de sare. Ăsta este filtru care are niște funcții, e destul de ușor de folosit. Aici este tabloul de curent cu care lucrezi în strânsă legătură atunci când trebuie să golești filtru, pentru că de fiecare dată când lucrezi ceva la filtru, pompa trebuie oprită din panou de acolo. Iar ce mă supără pe mine este că aici erau toate chestiile alea aruncate, da, care nu mai foloseau, teoretic erau lucruri care s-au stricat la piscină și când au fost înlocuite n-au fost scoase, I don't know why. Și astea sunt două filtre, le vedeți că sunt la fel, da? Care au cedat pe parcursul vremii, sunt fisurate amândouă. Problema e că ăsta n-ar fi neapărat greu de scos, că este gol, dar ele fiind pe bază de nisip, uite că l-am mutat un pic, fiindcă era tot acolo înghesuit, trebuie golite de nisip. Ăsta, spre exemplu, ferească Dumnezeu, pe care 100 de kg. Wow, leu, broasca să moară Jacksana. Mamă, de când o fi brosucoiul ăsta aici? Uite broasca. Ia uite broasca. Ia uite broasca. Ce facem cu broasca? Mâncai gura ei care trebuie scoasă de aici. Aoleu, eu nu scot. Și vreau să fac un pic de curățenie. O să mă apuc să și aspir, pentru că ia vedeți așa. Nu așa, pe și căminul ăsta mâncat, dar tata poate să fie îngrijit. Umezeala este destul de mare pentru că el n-a fost prevăzut cu aerisire. That's a small mistake, dacă mă întrebați pe mine. Și să ne mai ocupăm să mai anulăm ce-i de anulat. Întrucât aici văd țeavă care nu mai duce nicăieri. Deci o fi fost ceva, nu mai este, a fost anulat. Why? Nu contează, astea ar trebui anulate de aici, cu dopuri acolo.
și la gară. Ba mai mult văd că se mai și preling și cresc posibilitatea de umezeală, deci izolate mai bine tot ce trebuie. Aici văd că încă este o pompă, e posibil să fie de la cascadă, că știu că și cascada are propria pompă, logic, ca să împingă apa. Aici iarăși ceva care era și nu mai este și nu-mi plac țevile astea rămase așa, cu siguranță pot fi anulate direct de aici și direct de aici, da? Ăsta e robinet care oprește, deci we can do it, bam bam, să le anulăm și pe acestea. Îi datorez băiatului meu acest refresh total al curții, pentru că îmi doresc foarte mult să această zi, că s-a întâmplat să fie astăzi cu revenirea lui acasă, să fie curățenia pe care el o vede de acolo și zice, ah, curtea mea. Hard day of work, este ora 6, dar nu mă opresc, așa că vreau eu să-l știu pe băiatul meu bine. N-am reușit să terminăm că ne-a luat o răpăială din asta senzațională, dar am luat de la magazin ceea ce se numește un sprinkler cu, bine, pompă de stropit cu acumulator, pentru că trebuie să vă recunosc, hei, aici sunt, că m-am documentat un pic în ceea ce privește Magnolia și mi-a zis ChatGPT, cine altcineva, că dacă vreau un transplant, ci că așa se numește, dacă vreau un transplant reușit, aș vrea să pun la baza plantei mulci. Azi am aflat și eu ce sunt mulcii. Uite, ăștia sunt mulcii. De fapt și de drept, scoarță de pin. Există pe maro și pe roșiatic. Și vreau să pun un cerc cu circumferința de 60-80 de centimetri, dar mare atenție, zice ChatGPT, să ai grijă să nu pui la 5-10 centimetri apropiere de rădăcină, pentru că riști să putrezească rădăcina. Ce fac mulți ăștia? Zi, mă, că-i ghiozdan ăsta, mă, nu te crede, ești prost. O să-l pun la încărcat și după aceea o să mă echipez cu el să râdem împreună. Ce-am mai luat? Tot la... Aoleu! E la Andreea. Tot la sfatul lui ChatGPT, pentru că fata a stat în ghiveci până acum. Am văzut niște pătuțe foarte mititele pe unele din rămurele, o să vi le arăt. Și tot cu fratele ChatGPT mi-am făcut temele de grădinar, căci pentru băiatul meu mă voi transforma și în grădinar. Mi-a zis Chat să... Bă, dar asta n-are nimic aici, mă, nu trebuie să aibă un țâș sau de aici reglezi. Ăsta o să sprincăluiască sau o să... ok, ăsta e ca să-l faci mai lung. ChatGPT, după cum vă spuneam, m-a învățat să sprincăluiesc niște cupru. Ce faci, iubirea mea? Cupru e la tine? Ia dă-mi-l un pic. Ăsta este cupru pe care o să-l băgăm în 10 litri de apă, pliculețul ăsta. Zeamă bordeleză se numește, dragă. Și o să dăm și pe tulpiniță, și pe frunzulițe, și pe spatele frunzulițelor, a zis ChatGPT. Dar deocamdată trebuie să încarc drăcia asta. Uitați-vă cum arată, da? Ăsta este noul meu ghiozdan de grădinar. Zi, mă, care și presiune, ești nebun la cap. Nu, aia e bateria. Asta e bateria. Deci vă dați seama că nu e nicio reclamă, da? M-am dus la Agroland. Mie îmi dau lacrimile, mă, cum le leagă Dumnezeu. Când am plecat de acasă nu mi-am dat seama unde mă duc. Am ajuns la Agroland, că asta avem în Domnești. Și știți ce mi-am amintit, nu? Cine a fost, mă, imaginea Agroland? Cine a fost imaginea Agroland când doar ce venise în familia asta și primul... Și nu-mi doresc neapărat ultimul, dar primul cățel din România care a avut un contract de imagine. Sunteți nebuni la cap? Deci, uitați-vă la mine că le-am spus și doamnelor de la Agroland. Dacă va fi nevoie să dorm lângă planta asta, o să dorm lângă ea, numai să știu că se face bine. Deci, în orice caz, acum trebuie 10 litri de apă, ăsta, și ne apucăm de treabă. Dar până ne apucăm de treabă, o să dau stop ca să o pun pe asta la încărcat, că sigur n-are baterie. O să vă arăt de ce m-am panicat și am ajuns la tratamente și la alte lucrușoare. Deci nu vă mai zic ce soare a ieșit după ce ne-a plouat și a fost răpăială și cer negru. Și acum haideți să vă arăt de ce am ajuns la tratamentul cu cupru. Uite, asta nu mi-a plăcut când am văzut. Nu mă pricep așa bine la plante, iar la palmieri e cu totul diferit, dar nu mi-a plăcut când am văzut asta. Dacă vreți să mă învățați ceva, să mă învățați. ChatGPT a zis nu tăiem, pentru că dacă a stat în ghiveci nu e tocmai anormal ce văd eu aici, dar mi-a zis să o monitorizez 2-3 săptămâni și dacă nu scapă, mai ales cu tratamentul de cupru, să tai de la 10-15 cm de la rădăcină, de la baza crenguței. Iar aici jos m-a pus să mai scot un pic din pământ, după cum vedeți, aici băieții n-au apucat să ajungă cu talpa să niveleze, pentru că cică îmbrăcasem prea mult baza de jos, da? De fapt baza, să nu fie pleonasm, care cică se numește root flare. Și zice, nu chiar lângă, nu? Eu zic că atâta e perfect. Și acum mai facem de jur împrejur
Uite așa un cerculeț de 50-80 de centimetri, zice ChatGPT. Revin când am totul gata. Mamă, ce mișto arată. N-avea cum să nu vină cu sprinklere, ești nebun la cap. Ce e ăla acolo, nu face nimic. Și mai am aici, ce mai am? Dar cum o gândim, mă, când au băgat filtrul ăsta înăuntru, mă? Ok. Și au zis 10 litri de apă. Hai că vedem după ce șmecherie folosim. Mamă, cum se face? Bagă un pic camera dacă poți. Uite că se vede, ia uite ce culoare are, ești nebun, ia uite cum arată. Și acum luăm un sprinkler de aici, nu? Cine se gândea, mă, că o să ajung eu să fac vreodată asta? E. Sprinkler. Asta pare a fi un sprinkler, ok, corect. Oh, wow! Bă, ești nebă, cât de tare! Deci parcă mă simt în filmele alea. Deci gata, mă! Cheluțul lui tata, inima mea, dacă nu o să iubesc floarea asta cum te iubeam și te iubesc încă pe tine. Ok, gata. Păi ce să mai, deci o dăm și cu Prulescu și în rest tati să facă minuni de acolo de sus, să crească cât mai mare și frumoasă, iar noi revenim de mâine cu continuarea de montaj de Gazonescu. O altă zi o luăm de la capăt și lucrurile se așează frumos, chiar dacă uneori așa cu tensiune și cu stres, dar așa e normal când muncești. Asta le spuneam și băieților, că cel mai smart lucru pe care îmi place să-l fac și sper că e smart atunci când întâlnesc situații limită este să nu mă enervez, să-mi păstrez calmul și să gândesc întotdeauna care este rezolvarea. Vreau să vă arăt ceva foarte mișto, pe lângă faptul că o să vă arăt primul draft, ca să zic așa, de gazon artificial, pentru că deocamdată nu e pieptănat, nu sunt îmbinerile făcute la muchie, nu sunt multe lucrușoare, dar am văzut ceva ce nu credeam că o să mă agite în halul ăsta de frumos. Prima parte este instalată, nu este întinsă bine, nu vă uitați, exact ca la colantul de mașină, trebuie întins, trebuie făcut cum trebuie. Tovarășul Mariusescu acum și le așează ca să fie treaba bună. Marius, știi de ce te mai deranjez eu odată, te rog? Arată-mi și mie pe vlog nebunia aia de mașină cum funcționează, să le arătăm oamenilor. Deci fiți atenți, la circa 300-400 de lei am înțeles, am zis bine? Da, nu mai știu exact. În fine, câteva sute de lei, stai așa înainte să o pornești, fiți, mamă cum se vede pe cameră, nu-ți vine să crezi. Deci ăsta este gazonul meu artificial, ăla vechi, fraților, da? Marius mi-a zis de la început, bă, stai liniștit că și pe ăsta nou, care e ăla nebunul de la Easy Grass, ceva șmecher rău de tot, o să vă povestesc eu, dar și pe ăsta vechi al tău, pentru că n-am vrut să arunc încă câteva miuțe de euro, cât ar însemna 100 și ceva de metri pătrați din spatele curții, vin eu cu o mașină șmecheră și ți-l pieptăn, de n-o să-ți vină să crezi cum arată. Bară tot, nu e reclamă, e de la Stihl, hâzionule sau Stihl, asta face ea, deci are niște perișori aici. Și uitați-vă, vă rog, dă-i Mariuse, uitați-vă, vă rog, diferență, fraților. Acolo e nepieptănat, fii atent. Ia uite-te, mă, mâncați curat. Ia uite-te, mă, cum ți-l faci. Deci ca să înțelegeți ce înseamnă. Și cu asta nu mai spun că în momentul în care ea vine și ți-l piaptănă frumos, îți scoate din el toate chestiile care s-au depus. Frunze, pietricele, bucăți de iarbă uscată. Bă, senzație, deci trebuie să vă luați așa ceva. Mai mult de atât, am luat tot sistemul de irigație la puricat, am verificat că pomișorii mei dragi și frumoși primesc capiță și înțeleg că după ce îl va peria pe tot nebunul de gazon, mai există o șmecherie, ci că se aruncă un nisip de tip cuarț sau nisip cuarțos care intră la baza gazonului artificial și îi ține păruțul ridicat așa. Nisip cuarțos i-ai zis, nu? Și după aceea se și stropește cu apă. Uite pe băieții mei mâncaier tata cum ușor au înflorit și acum au și apiță. Că le-am dat drumul la picurătoare. Imaginați-vă că acum ea are 2 metri și un pic, da? Vă dați seama că 10 metri înseamnă undeva până pe acolo și lățimea teoretic am înțeles că se face cam așa, pentru că am luat din aia îngustă columnară. Și că ar trebui să arate cam ca un chiparos în timp. Abia l-aștept pe băiatul meu să văd ce face el din plântuța asta. Eu da florile, mă, de ieri, mă, da? De ieri, uite. Da, mă, de ieri, uite floare. Uite floare. Că ți-ai gura ta. Tu ai pus mâna aici la băiatul meu, nu te uit niciodată, să știi. Și eu nu vă uit. Ia uite, i-am pus și mulci frumos și acum îi face mineluțul care o să o ude fără să avem grijă atât cât are nevoie. Fraților,
după 3 zile de muncă de dimineața până seara, am prididit să terminăm undeva la 80-90% din curte, dar o să încheiem acest daily vlogulescu astăzi, nu înainte de a vă spune că ieri, sâmbătă, am fost la Videle, am avut primul concert după toată nebunia asta, după toată schimbarea asta de viață, pentru că vă vine să credeți sau nu, așa e în viață. Deodată, Doamne, zice, fă stânga la 90 de grade aici și trebuie să te ții bine pentru că nu știi încotro duce drumul. Și cel mai frumos cadou de la voi, de la copilași, pe care l-am acum în fața ochilor și care m-a înduioșat așa tare, este acesta, care zice așa: o ultimă îmbrățișare pentru tine acolo sus unde ești. Și cu băiatul meu, și pe spate scrie sper să-ți placă, n-avea cum să nu-mi placă. A fost extrem de emoționant ce s-a întâmplat ieri la Videle. Astăzi suntem la Scăieni, Prahova, dar îi mulțumesc lui Dumnezeu și îi mulțumesc și lui Cheluțu că m-au ajutat să fac acest prim pas. Mi-era foarte teamă de primul concert de după toată nebunia, pentru că vă dați seama, e greu să te deconectezi și să te distrezi. Nu puteam nici să am un concert în care întristam lumea sau îmi cântam piesele triste, pentru că nu am decât 2 piese triste de fapt am o singură piesă tristă în playlist, dar mai nou Înnoată Cheluțu a devenit, pentru o perioadă sper doar, o piesă cu o nuanță de tristețe așa. În fine, haideți să vă arăt despre ce este vorba. Am reușit să punem gazonul artificial pe toată partea aceasta din prepiscină, iar aseară la ora 11 noaptea, când am ajuns de la concert, știam că mai am un sac de piatră albă și am vrut neapărat să-l pun în jurul bonsaiului ca să văd cam cum ar arăta. De-aia am și murdăria asta aici cu praf alb. Încă nu am pieptănat gazonul nou, pentru că Marius de la Palmier Shop a zis: bă, dai un pic să-l avem pe tot pus și la sfârșit îl suflăm cu turbosuflanta și îl pieptănăm. Dar uitați-vă, cam așa arată, deci mie unge inima și în sfârșit nu vă mai zic cum se simte în momentul în care te descalți și uite-l cât de gros e. Ia vino, Cori, și dai un pic de aproape. Și chestia asta cu firul ăsta natural prin el așa, sau ce-o fi, este senzațională. Ți se îngroapă mâna efectiv. Chiar îmi pare rău că nu e și băiatul meu să se rostogolească el așa un pic în gazon și să se scarpine cum îi plăcea. Haideți să vă mai arăt ce am descoperit între timp. Am descoperit și chestia asta, care e ceva senzațional. În cazul în care n-ați văzut, stai așa să mă dau cu soarele, de la pieptăniciul de gazon, pentru că am făcut tot gazonul vechi din spate. Apărătoarea asta firaria să fie, uitați-vă un pic înainte să vă arăt. Deci asta e paguba care s-a întâmplat. De ce? Apărătoarea asta este ca o apărătoare de roată din spate de la bicicletă, da? Și abia după ce am dat tot gazonul fără ochelari, nu înțeleg de ce am avut asta în cap, Marius îmi zice: știi ce au făcut zăpăciții mei de filipinezi? Au montat aripioara asta invers. Deci ea, în mod normal, cu partea asta lungă, trebuie să vină până jos, ca el când piaptănă să nu-ți arunce în tine. Aveam Adidas și varză, pantalonii varză, dar zic: domne, asta presupune pieptănatul de gazon, da? Zic, te murdărești. În timp ce l-am pieptănat, a avut grijă să-mi și arunce în ochi. Nu știu ce mi-a aruncat, niște mizerii sau poate chiar o insectă să mă fi ciupit. Nu-mi dau seama, că am tot stat cu chatul să-l întreb dacă este ulcior și mi-a zis că nu e nici urmă de ulcior, pentru că în primul rând nu are capul ăla, trebuia să aibă un cap undeva. În fine, i-am tot dat canamicină zilele astea. Iar o altă jucărie de care vă povesteam este această turbosuflantă. E drept, eu am luat la un moment dat o porcărie de turbosuflantă, dar nu de asta cu motor pe benzină sau cu super acumulator, cum înțeleg că au apărut acum. Bă, fraților, am suflat gazonul din spate cu asta. Deci nu vă vine să credeți cum a ieșit, arată senzațional. Acum, în cazul în care o să vedeți, trebuie să știți că asta a fost o alegere personală. Hai încoa să vă arăt. Am lăsat furtunul principal, dar în momentul în care vom pieptăna și vom ridica părul de la gazon nu se va mai vedea așa. L-am lăsat pe deasupra. De ce? Am în plan să mai plantez alte plântuțe în pământ. Multe dintre ele, cel puțin tot ceea ce ține de partea de piscină, vor fi în ghiveci. Și le vom aduce primăvara, cu siguranță un pic mai devreme decât s-a întâmplat acum, dar a fost cu renovarea curții, și le vom lua la sfârșitul verii, pentru că nu mai vreau să mai moară nicio plantă, nu mai duc nicio energie de genul ăsta, nici la plante pe care le iubesc enorm. Ăsta, după cum vedeți, deja începe să-și revină foarte frumos. Ăsta nici nu mai zic, că în momentul în care a trecut iarna avea niște frunze atâta, da? L-am dezvelit și deja s-au dus peste 1 metru frunzele. Iar aici vine iasomia asta, care o să înflorească foarte frumos și o să-l acopere pe băiatul ăsta, care nu mai este nici el cu noi, dar mai sunt puișorii lui care, uite ce frumos au înverzit. Și acum haideți să vă arăt, că știu că în dublele de zilele trecute vă făcusem doar un before and after la ce poate să facă nebunia aia de pieptănăreț. Aici ne-am închis cu tot, este totul făcut frumos. Am lăsat un cablu de irigație pentru că o să vin totuși cu o plantă aici. Am vorbit deja pentru închiderea terasei, pentru că mi-am dat seama că va fi mult mai utilă, nu o folosește nimeni, ba mai mult de atât,
adună praf și adună degeaba praf. Ne închidem cu lucrarea aici și uitați-vă, vă rog frumos, cum arată și gazonul meu vechi, mâncat tata. După ce l-am pieptănat, după ce l-am suflat cu suflanta aia și mi-au zis băieții că dacă aș fi făcut asta în fiecare an putea să arate mult mai bine. Evident, nu este aceeași calitate ca ăsta de la Easy Grass care este 2026 și la un preț considerabil mai mare, dar având în vedere că e un gazon artificial de 6 ani, eu zic că arată senzațional. Am rezolvat totuși aici, am luat și gunoaiele din spatele casei și o să închidem acest vlogulescu direct de la planta lui Cheluțu, care încă este în lucrări pentru că am lăsat-o la sfârșit să fie cireașa de pe tort. Uite, vă dați seama aici cam care e diferența între gazonul vechi și gazonul nou, da? Pentru că n-am avut forță să mai fac și partea din spate a casei. Era și o investiție care nu și avea neapărat sensul, pentru că prin spatele casei nu prea stăm și știți cum e cu casele. Dacă nu te oprești, investești în continuu până când nebunești. Și uitați-vă la băiatul meu cum are deja și floricele. Ia uite-le, mâncale tata. Am băgat irigația în pământ. Le deschid eu pe manual până când vine electrovana nouă care a pocnit asta iarnă și nu putem da apă din aplicație. Nu mai avem nicio frunză galbenă. Cromul ăla, tratamentul ăla cu crom, eu sper deja să-și facă efectul și să o ajute să scape de polișoara aia mică ce o fi avut-o ea. Uite, o văd pe crenguța asta de aici. Și cam asta este, fraților. A venit băiatul acasă, e aici, lângă noi. Mai avem de decupat aici gazonul, să-l punem frumos în jurul tulpinii, după care o să venim cu piatra albă și aici. Iar ca încheiere, după ce vom termina lucrarea și pe partea asta, pentru că aici vedeți că sunt încă lăsate bucățile de gazon, aici vreau să vină un mare graffiti cu băiatul meu. Dacă sunteți creatori de graffiti, eu am vorbit cu cineva acum ceva vreme, voiam să fac un graffiti cu Cheluțul lângă piscină. Nu știu, o simțisem. Dacă sunteți creatori de graffiti și vreți să veniți să aveți aici pe peretele ăsta o parte din suflet lângă băiatul nostru, aici vreau să fie un mare tablou cu Cheluțul in memoriam, tablou graffiti, nu culoare, nu nimic. Alb, negru și poate o inimă roșie undeva să-i dea un pic de contrast. Cam atât de astăzi și chiar dacă ne este greu, va trebui ușor să revenim la programul nostru, la daily vlogul nostru, la vlogurile noastre cu mâncărică și cu toate cele care vă fac să râdeți și vă aștern zâmbețelul în fiecare zi. Bine, aproape în fiecare zi. Și vă mulțumesc pentru toată energia și pentru tot ceea ce ați transmis în zilele astea, care au fost atât de grele, dar parcă mai puțin grele cu voi lângă noi. Doamne ajută și nu mai facem altă încheiere. Încheierea este că s-a întors băiatul meu acasă.